Vă salut! Am plăcerea de a vă prezenta astăzi o nouă monedă de argint. Voi reveni la Germania Allegories pentru a vă prezenta a patra monedă din această serie de 6 monede. Voi prezenta mai exact Germania și Polonia din 2022. Moneda cântărește o uncie sau 31,1 grame, are un diametru de 38,61 mm și o grosime de 3 mm. Marginea monedei este zimțată, după cum se poate vedea. Cantitatea de metal prețios are o puritate de 99,99%, iar numărul monedelor mintate este de 25.000 de bucăți. Pe una dintre fețele monedei putem observa personificarea Germaniei și a Poloniei, reprezentate de două femei tinere și frumoase. Reprezentarea feminină, care întruchipează regatul Poloniei, era considerată impregnată de divinitate. În viziunea artistică a Germaniei Mint, Lady Polonia poartă un scut mare, iar pe scut se poate observa un vultur, simbol al puterii și al victoriei. Vulturul ca simbol a făcut parte în istoria Poloniei încă de la primele orașe fondate. Lady Polonia poartă pe cap o coroană, un simbol al regilor, al regalității, în timp ce Lady Germania poartă pe cap o coroană de stejar, pe care o poartă încă de la începutul acestei serii de 6 monede. Cele două eroine au o postură fermă și mândră, apropiate una de cealaltă, semnalând egalitate și arătând prietenia dintre cele două culturi. Pe cealaltă parte a monedei putem observa deasupra fiind scris Germania și anul în care moneda a fost mintată, 2022, iar de desubt putem observa o valoare nominală a 5 mărci, echivalent a 12,64 lei în zilele acestea. Scutul încoronat este divizat în 4 părți, în care fiecare parte are un simbol specific și o semnificație. Scutul însuși reprezintă un simbol al adevărului, al loialității și al încrederii. Coroana reprezintă valori precum autoritate, nobilitate și cavalerism. În partea superioară stângă a scutului putem observa vulturul bicefal, un simbol al mitologiei romane asociat cu zeul Janus, zeu al originilor, gardian al porților, al pasajelor, al podurilor, patron al contractelor și al alianțelor. Capetele vulturului sunt îndreptate în direcții opuse, reprezentând trecutul și viitorul. Al doilea blazon reprezintă un tipar în careuri, semnificând grandoare, înțelepciune și prudența specifică nobilimii suverane. Următorul blazon din partea inferioară stângă a scutului reprezintă o fundă de aur cu 3 flori, simbolizând determinare și valori puternice ale unei națiuni independente, precum unitate, integritate și libertate. Al patrulea blazon este reprezentat de un mistreț, un simbol popular și un animal respectat în vremea Imperiului Roman, iar ca dovadă mistrețul a fost purtat de 3 legiuni romane, și anume Legiunea I Italica, Legiunea 10 Fretensis și Legiunea 20 Valeria Victrix. Iar toată această stemă este înconjurată de o coroană de frunze de stejar, reprezentând loialitate, stabilitate și unitate națională. Haideți să vedem puțin la ce prețuri regăsim moneda pe piață pentru a o putea evalua. Nu am găsit moneda la niciun dealer online, niciunul având moneda pe stoc. Singurul loc unde am găsit-o a fost pe eBay. Cel mai ieftin am găsit-o aici, în UK, la prețul de 43,95 de lire cu transportul inclus. Am găsit moneda apoi în Statele Unite la prețul de 47,11 lire plus 14,92 lire taxele poștale, în total 62,03 lire. Apoi, din nou în Statele Unite, am găsit moneda la prețul de 51,78 de lire plus 15,06 lire taxele poștale, în total 66,84 de lire. Putem astfel evalua moneda la prețul de 57,60 lire.
În clipul anterior din Germania Allegories v-am arătat valchiriile. Astăzi am să vă arăt o altă colecție de la Germania Mint, asemănătoare cu Germania Allegories. Aceasta se numește simplu Germania. Seria Germania a început a fi mintată din 2019, iar aceste monede sunt variantele de o uncie. Bineînțeles că sunt mintate în diferite mărimi, incluzând varianta de aur. Similar cu Germania Allegories, acestea au un diametru de 38,61 mm și o grosime de 3 mm, o valoare nominală de 5 mărci și puritatea argintului de 99,99%. Vreau să vă reamintesc că nu încurajez și nu promovez nicio investiție în metale prețioase. Scopul acestui video a fost de a vă prezenta moneda de argint Germania și Polonia 2022 din colecția Germania Allegories de la Germania Mint. Dacă ați găsit videoclipul meu interesant, vă puteți arăta aprecierea cu un like, share și subscribe. Eu voi reveni curând pentru a vă prezenta o altă monedă de argint. Până data viitoare, toate cele bune!